Hei, salutare tuturor, eu sunt la Singular și bine m-am găsit la un nou episod într-o serie nouă. Știți că la început, acum 3 luni mi se pare, am făcut o serie de parcurs, adică doar un episod dintr-o serie de parcurs. E că am încercat să facem o serie atunci, mă rog, ne reapucăm. Și sper să apăsați și pe butonul de like. Sper să nu dau rage. Este ultimul lucru pe care mi-l doresc. Oh, m-am apucat să urc. Văd că n-am deloc lag. În curând o să avem și primul intro. Da, sper să putem să avem primul intro. Am rugat pe cineva să-mi facă și mie un intro. Mapa la început a fost pe survival, însă am dat pe creativ pentru că n-am atâta timp să reîncep și o să ne dăm de pe ultimul bloc pe care am sărit. Ok. Nu știu dacă e posibilă săritura. O să mai încercăm. Nu, da, nu cred că e posibil. De ce nu mă sare? Da, să-mi dau și joystick-ul mai mare. E la maxim. Place că nu e lag. Înțeleg, cred că mi-au transpirat mie mâinile și nu mă ajută cu nimic. Vreau să vă mai întreb ce serii mai facem în afară de astea, cele 3 serii pe care le avem momentan, adică Dark Legends, trebuie să-mi aduc aminte, Dark Legends, Pocket Legends și aceasta de parcurs. Nu știu dacă e posibil, asta e chestia importantă, nu știu dacă e posibil. Să fim calmi, că nu ne ajută cu nimic. 3. Deci nu o să dăm cu cap. M-am grăbit și de... Doamne, iartă, nu mai vreau să mai sără caracterul. Deci, astea pe care cu film am avut o mică problemă că mi s-a umplut folderul de unde țineam filmările și s-a oprit. Noroc că mi-am dat seama rapid și n-am mai trebuit și n-am făcut ceva fără să filmez. Am urcat. Am pus să împing de piatră. Asta că am vie bun. Am cea mai întâmpită lucru care nu știu la ce folosește. Dar dă un lag. Ce mă enervează lava. Cred că trebuie să mergem acolo.
Mamă, ce lag. Asta se vine pe să le deschid, nu știu ce lucruri importante ar fi. Știu, mă lag. Cred că a fost mapa de parcurs. Habar mă. Ba da. Habar mă. Copăcii mici. Nu zic că e și de dropper. Nu mai înțeleg nimic. Nu mai nimic. Păi cam aici punem punct acestui episod. Dacă v-a plăcut, nu ezitați să apăsați butonul de like. Și poate, apăsați, poate îmi spuneți și mie niște lucruri, dacă vreți să-mi spuneți ceva în comentarii, scrieți, că o să citesc tot ce primesc. Deci, bye bye!